Bun găsit! Boala parodontală este una dintre cele mai des întâlnite afecțiuni de la nivelul cavității orale. Aceasta constă în afectarea țesuturilor de susținere ale dinților, dar și a țesuturilor moi. Când vorbim de tratament, ne referim la cel clasic, de tartraj și chiuretaj, dar și la metode moderne care au rezultate spectaculoase. Boala parodontală este o afecțiune care se întâlnește din ce în ce mai des în rândul populației. Obiectivul principal este prevenirea acesteia, dar când vorbim deja de situații în care boala parodontală este instalată, atunci trebuie să ne gândim la un plan de tratament pentru a opri în evoluție această afecțiune. Așadar, având în vedere că stomatologia evoluează zilnic și tehnologia care apare este din ce în ce mai performantă, venind atât în ajutorul pacienților cât și în ajutorul medicului, putem vorbi în ceea ce privește tratamentul bolii parodontale despre laserul dentar. Laserul dentar face parte din categoria aparatelor ce ne ajută în tratarea bolii parodontale, dar și în prevenirea acesteia. Este util în fiecare dintre etapele bolii parodontale și aici vorbim fie de gingivite, etape sau stadii inițiale ale bolii parodontale, cât și de etape ale bolii parodontale ce implică un tratament mai complex. El se poate folosi indiferent de vârstă, nu are indicații speciale, însă este foarte util, având în vedere că oferă un confort foarte mare pentru pacient. Tratamentul cu laser poate fi folosit individual în momentul în care vorbim despre o boală parodontală în stadiu incipient. Vorbim aici despre gingivite. Atunci, da, putem să-l folosim de sine stătător. Însă, când vorbim despre etape sau despre stadii mai înaintate ale bolii parodontale, atunci laserul completează tratamentul inițial al bolii parodontale și anume un tratament mecanic. În ceea ce privește boala parodontală, aceasta nu este influențată de vârstă. Poate să apară indiferent de vârsta pacientului, fiind vorba despre pacienți cu vârste cuprinse între 20 și 80 de ani. Nu există un tratament pentru boala parodontală pentru a putea să readucă tot ceea ce s-a pierdut. Vorbim despre țesutul de susținere a dinților. Când vorbim de boala parodontală, ne referim la un tratament care să oprească în evoluție această afecțiune. Un tratament care să ajute să oprească sângerările gingivale și, în principiu și cel mai important, să ajute osul să rămână așa cum este, ca și cantitate, și din punct de vedere calitativ să-l întărească, să-l densifice. Tratamentul cu laser nu impune indicații după utilizarea acestuia, însă, indiferent de situație, ca în orice alt caz, pacientul trebuie să respecte să aibă o igienă riguroasă, un periaj realizat corect de două ori pe zi, de asemenea, utilizarea apei de gură și, foarte important, dușul bucal. Ce măsuri de igienă orală putem adopta cu scopul de a preveni apariția sau evoluția carilor, gingivitei sau bolii parodontale? Cum menținem o igienă orală corectă în cazul în care avem o coroană dentară ori fațetă? Răspunsurile la aceste întrebări le aflați în materialul următor. Sănătatea dentară se află în strânsă legătură cu sănătatea generală. Problemele dentare pot crea probleme de vorbire, pot afecta alimentația, dar și încrederea în sine. De aceea, cea mai simplă modalitate de a evita tratamentele stomatologice complexe și costisitoare este prevenția dentară. Metodele de prevenție dentară te ajută să-ți păstrezi gura sănătoasă. Astfel, nu vei pierde dinți și vei avea nevoie de mult mai puține tratamente stomatologice. Cele mai comune cauze ale pierderii dinților sunt cariile și afecțiunile gingivale. Cu cât ai mai multă grijă, cu atât șansele să-ți păstrezi dinții pe viață sunt mari. În scopul prevenirii apariției sau evoluției afecțiunilor dentare, putem să implementăm o serie de reguli acasă, cât și vizita medicul stomatolog o dată la 6 luni de zile pentru igienizări regulate. Acasă putem realiza periajul dentar de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Putem realiza periajul dentar cu periuțe manuale, timp de 3-5 minute, sau cu periuțe electrice, timp de 2-3 minute. Cele mai bune metode și mai eficiente metode de igienizare acasă sunt, pe lângă periajul dentar, utilizarea periuțelor interdentare, aței dentare, a dușului bucal și a apelor de gură. În cazul periajului dentar cu periuțe manuale, se recomandă utilizarea unor mișcări blânde, dese și fără presiune. Un plus ce îl poate aduce sănătății țesuturilor dentare dure
este aplicarea unei paste de dinți cu efect de remineralizare, ce poate fi aplicată direct pe dinte sau cu ajutorul gutierelor dentare. În cazul în care avem fațete dentare sau coroane dentare, îngrijirea acestora este destul de simplă. Ca și în cazul dinților, trebuie să avem o igienă dentară riguroasă, să utilizăm ața dentară, periuțele dentare, dușul bucal, cât și apele de gură. Am ajuns la final. Ne găsiți pe pagina de Facebook a emisiunii La Dentist cu Dr. Leahu, dar și pe site-ul drleahu.ro. Și nu uitați, în spatele fiecărui zâmbet frumos se află un dentist bun.